10 lei. Dar are dau numai prietenii, surorii, fratele. Dar mama dau numai copiii lei. Dacă vii să intri așa fără rând, poți să dai 2 lei. Dar dacă vii să intri, nu, dacă vii să intri fără rând, înseamnă să dăm înseamnă că dau un leu. După reacțiile invitaților noștri, am înțeles că nu le va fi ușor. Așa da, este? Sigur, sigur, este foarte greu. Avem deci și acolo noi merg bărbați, merg femei. Femeilor le place să meargă acolo cu copiii, iar bărbații preferă cu prietenii. Dar ar dori și cu femeile. Și mai sunt niște ierburi periculoase acolo, susține Ilieș. Da. Și plată lunară. De 5 lei, pare mi se. A, 3. Păi nici eu, parcă poate pișcă. De ce pișcă? Nu, ah, bine, poate da. Pișcă, nu știu, eu știu. Da, încerc eu să, ca să nu reținem mult. Oricum, avem și noi un pitch. Mi-a amintit foarte mult de feciorul nostru Marin, care la fel poate să te zăpăcească în halul cum ne-a zăpăcit pe noi Ilieș. Zicem și încercăm. Încercăm să ghicim. Să dați prima variantă. Da, să dăm prima variantă, cu toate că nu are acolo și cu plata și cu ierburi care pișcă. Zicem noi, e foarte primit la noi în Moldova și e la mod sauna. Bravo! Incredibil! Nu se poate! Nu interesant așa! Ei, ați ghicit atunci, chiar așa din prima. Atunci să ne spună și nouă Ilieș unde este sauna de 3 lei. Exact. Verificăm. Omul nu poate să trăie fără. Că dacă el trăiește fără, pe dânsul la doare capul, ochii, mâinile. Și el e bolnav, dar dacă el trăiește, înseamnă că tot e bine. Toate femeile trebuie să duc la și dă-i cu faină. Femeile cred că când se dau cu faină, înseamnă că ei cred că la dânsul pielea să fie moale. A să fie mai frumoase, mai tinere, mai deșteaptă. Și toți bărbații poate să vină la femei, dacă ei sunt moale ca zapada. Dar dacă omul nu are bani să se ducă la... Înseamnă că stă acasă, supărat. E atât de rar lucrul acesta! Echipa verde are 2 puncte! Cuvântul pentru echipa galbenă. Omul trebuie... Că de ce la dacă el nică n-are, înseamnă că el nu-i bogat. Dar dacă el are... Stăt casă are, el poate fi bogat. Mamica are numai... Iar 11... Eu am 10... Și tati cu 12... Da, Jenia are... Cine e Jenia? Jenica mea surioara, iar... Iar 30 de... Acolo la clădină, 30. Dacă el este bun, înseamnă că el a să fie și mai departe bun. Dacă tu te gândești numai la bine, omul cel rău, gândul se duce la dânsul, se la face bun. Dar dacă tu te gândești numai la rău, pe dânsul încă se la rău la face. Gândul tău tu nu simți, dar gândul tău se duce la cel rău și tu de mult când te trezești, el e lângă tine bun. Despre ce a fost vorba? Acest Ilieș pe care l-am cunoscut până acum este super dotat. Deci îmblă pe la băi, pe la saune, cunoaște de valută, de dolari, de euro, de bani. Fii precis, ce anume?
Păi iată aici e toată problema, că... Ăștia-s copiii noștri, atât de, copiii de azi, noștri, moderni. La noi și mătușile vând sămânța deja pe dolari. Cred că e vorba de dolari în cazul lui Ilieș. Deci varianta dumneavoastră, dolar. Continuăm explicația. Ce înseamnă când te iubești? Nu știu cum... Ținești tot când prieteni pe și ca și eu. Eu. Noi simțeam. Noi simțeam. Dar se ceartă? Nu. Andruța, tu cum crezi? Că se ceartă. Nu se ceartă. Vă lăsă duc. Adică tu la servești cu boboana, el te servești cu bombonica. Mama are... La cheamă pe unul Serioja și pe altul nenea... Gheorghe, nenea Gheorghe. E, adică cu dânsul dansat unul într-un joc. Dar te cum nu-i supărat deloc, că el tot are acolo la dânsul la lucru. Da, uite, vezi, cred că acum va fi mai ușor să vă dați seama. Le-a dus în eroare cu sauna și am crezut că face parte din lumea dezordonată a business-ului. Dar tot și omul se gândește la prieteni. Da. Bravo! Despre prieteni a fost vorba. Așa este. Echipa galbenă are un punct. Scor la acest moment, 2-1 pentru echipa verde. Ei, acum chiar v-ați amintit bine de tot cum gândesc copiii. Așa este? Da. Dar vrem și noi să auzim o frază trăsnită spusă de unul din copiii voștri. Echipa verde, voi aveți un băiețel, ne-ați spus deja, da? Cum îl cheamă? Marinel Mocanu, da. Și are 5 anișori, 5 da? Anișori, da. Și din câte știu eu, este la bunica acum. Da, sigur, este la bunica, fiindcă noi cu așa suntem toți. Și unde e bunica? Bunica e la Tartaul, Cantemir, județul Cahul. Atunci cu mult drag îl salutăm pe Marinel și pe bunica lui. Marinaș, salută! O să te trădeze acum părinții tăi, da? Ne spuneți o frază trăsnită, rostită de Marinel? El îmi pune o întrebare, zice, mămică, dar spune-mi, te rog, nu-i așa că tu ai să-mi naște o surioară? Și zic, bine, dar de unde ai luat-o? Nu, că uite, toți au o surioară și vreau și eu o surioară. Zic, bine, mama se va gândi și îți voi spune când va fi și... Zice, bine, zic, Marinel, dar cum ai vrea tu să o numim pe surioara dacă... Când va fi și el zice, vreau să se numească Angela, cum te numești și tu. Zic, bine, dar sunt eu deja Angela, surioara trebuie să aibă un alt nume, nu Angela. Zice, dar atunci spune-mi tu, ce nume îi spune? Zic, uite, mămică, așa s-a gândit, zic, mi-ar place să o numească Mona. Și el așa foarte îngândurat, se uită în pot și zice, Mona Mocanu. No. Zice, Mona Mocanu. Frumos, mie îmi place, ne-am înțeles. Și Marinel până astăzi este în așteptarea surioarei pe care o va chema Mona. Super! Și echipa galbenă, ce se laudă? Voi aveți doi copilași. Îi salutăm cu drag și pe ei. Unde se află? Deci Andrei și Anasia, noi vă salutăm. Sunt acasă la televizor, da? Vă salutăm. Așteaptă cu nerăbdare. Vă salutăm, dragii noștri, și nu vă întristați pentru că părinții voștri vor depune toate eforturile ca să câștige. Eram la mare cu fetița cea mică, ne scăldam în apă, tot bine, mersi, îi plăcea când avea 2 ani jumate, da. Și zice, mămica, eu vreau să fac pipi. Eu zic, păi bine, fă aici, că e apă, multă chestii. Și zice, cum așa, nu vreau să-mi ud chiloței. De multe ori copiii voștri v-au pus la încercări, nu-i așa? Astăzi mai vine un copil să vă pună la încercare, chiar aici lângă mine. O cheamă Cătălina, voluntir. Salut! Bună ziua! Și
oaspeților noștri. Bună ziua! Bună ziua! Tu ești prima dată la Zilașov? Da. Și îți place aici? Da. Ce anume? Tot. Dar invitații noștri îți plac? Da. Dar cine îți place mai mult? Ia uite. O să-mi placă cel care o să răspundă la întrebarea mea. Așa, bravo! Deci Cătălina a pregătit o întrebare trăsnită pentru voi. Așa este? Da. Da? Și poți să le pui acum? Da. Bine, atunci te uiți la ei și îi întrebi. După cum știți, în Statele Unite sunt foarte, foarte multe automobile. Într-o zi, un om a vrut să traverseze strada și a stat o oră, două, și nici de cum n-a putut să treacă strada. Și l-a întrebat pe celălalt, pe omul celălalt de pe strada cealaltă și a zis, bre, dar tu cum ai trecut pe partea cealaltă? Și ce a răspuns? Și ce a răspuns celălalt om? Gândiți-vă! În Statele Unite sunt prea multe subterane și... Deci pietonii nu traversează strada așa pe sub. Nu e corect. Poate că în mijlocul străzii curgea un râu și nu avea pod. Nu. Poate străzile sunt foarte mari și sunt multe mașini și multe semafoare. Foarte aglomerat. Aglomerat, multe... Nu e corect. Răspunsul este... Că el s-a născut acolo. Așa, bravo! Bravo, Cătălina! Uite, nicio echipă nu a răspuns corect. Poate ți-a plăcut un răspuns oarecare și tu ai vrea să-i dai un punct, da? Cărei echipe ai vrea tu să-i dai un punct? Iată... Echipei verzi sau galbene? Galbene! Bravo! Echipa galbenă are un punct, iar Cătălina are două ciocolate Gloria de la Bucuria. Îți plac dulciurile? Da. Să ne mănânci sănătoasă. Îți mulțumim pentru această întrebare cu adevărat trăsnită și te mai așteptăm. Și acum o frază trăsnită pe care am primit-o de la telespectatorii noștri. Ne scrie Octavian Grigoriu din Chișinău. Nepoțica lui, Lenuța Tkacenko de 5 anișori, într-o zi zice: ca să nu răcesc, am mâncat un cățel de usturoi și o cățea de ceapă. Continuați să ne scrieți, pentru că toate frazele voastre trăsnite le păstrăm cu mare atenție, ca la a doua 10-a ediție să extragem doar una și autorul ei va fi deținătorul congelatorului Arctic. Să vedem cum știți și voi să vă dați în mintea copiilor. De acord? Atunci, atenție, vă pune la încercare doamna Zinaida Cocol din Iurceni, Ungheni. La bibliotecă, copiii discutau povestea Peștișorul de Aur. O fetiță zice, ia bătrân prost, a cerut ba o covată, ba o casă, dar n-a putut spune dintr-o dată că vrea, ce vrea bătrânul? O domnișoară. Nu, nu-i corect. Eu cred că bătrânul vrea o babă nouă. Bravo! Răspuns corect! Într-adevăr, așa a zis fetița. N-a putut spune dintr-o dată că vrea o babă nouă. Vino, te rog, lângă mine. Aplaudați-l, uitați-vă ce băiat curajos care și-a dat seama. Cum îți spune? Valentin Tâmbur. Valentin, ai câștigat premiul nostru. Da. Te felicităm. Uite ce premiu avem pentru tine. Mulțumesc. Un montanaș. Să-l păstrezi ca amintire. Ești pentru prima dată la noi? Da, sunt pentru prima oară, dar cred că după acest premiu voi mai veni mai des pe la dumneavoastră. Sperăm! Și ne bucurăm foarte mult că ți-a plăcut premiul nostru și ne bucurăm că te simți bine aici, la acest show, în acest paradis. Îți mulțumesc mult! Vă mulțumim și
și dumneavoastră, stimată Zinaida Cocol din Urceni-Ungheni. Ne pare rău că, dacă nu ghicea nimeni, premiul venea la dumneavoastră. Dar mai scrieți-ne! Am ajuns și la concursul al doilea. La noi în fiecare zi vin foarte mulți copii la preselecție. Și iată că într-o zi, fiind foarte ocupată, i-am lăsat pentru câteva clipe în birou și i-am rugat să răspundă la telefon. Sigur că i-am filmat cu camera ascunsă. Să vedem ce va ieși, iar dumneavoastră vizionați cu atenție, pentru că va trebui să răspundeți la câte două întrebări. Regia, vă rugăm filmul. Alo, bună ziua. Cu Nichita. Ce doriți de la tante Ludmila? Nu este, s-o dus până la poliție și vadă ce sunt cu ei. El s-a dus la director. Tante Ludmila e la... E la un profesor, nu știu unde s-a dus.